Din 19 iunie, și persoanele fizice pot accesa programul Rabla 2025, care oferă persoanelor posibilitatea de a accesa finanțare nerambursabilă pentru casarea autovehiculelor vechi, poluante și achiziționarea de mașini noi. De data aceasta, dieselul este exclus din program. Valoarea ecotichetelor acordate este următoarea: 37.000 de lei pentru achiziția unui model electric, 15.000 de lei pentru un plug-in hybrid, 12.000 de lei pentru o mașină cu sistem de propulsie hibrid și 10.000 de lei pentru un autovehicul nou cu motor termic. Vânzătorii de mașini noi se întrec deja în promovarea reducerilor cumulate cu programul Rabla, așa că am selectat 20 de oferte care trebuie luate în calcul, desigur în funcție de buget și de tipul de mașină care îți trebuie. Înainte de a începe, iată foarte pe scurt care este situația pieței auto de mașini noi din România și de ce programul Rabla este vital. Potrivit comunicatului Asociației Constructorilor Auto din România, piața auto se află în scădere cu 26% față de perioada similară din 2024, cauza principală fiind întârzierea lansării programului Rabla 2025, în timp ce importul de vehicule second-hand a crescut cu peste 30%, vârsta medie a acestora fiind de peste 8 ani. Astfel, raportul dintre vehiculele noi și cele second-hand înmatriculate în România a ajuns de 1:3, contribuind negativ la îmbătrânirea parcului auto național, vârsta medie actuală fiind de 15,4 ani. România are unul dintre cele mai îmbătrânite parcuri auto, de autoturisme, din UE, respectiv 15,4 ani, adică cu 3 ani mai mult decât media UE, care este de 12,5 ani. România este pe locul 3, după Grecia, cu 17,5 ani, și Cehia, cu 16,2 ani. 70% dintre autoturismele înmatriculate pentru prima dată în România în 2024 sunt second-hand. Peste 80% dintre autoturismele din România au o vârstă mai mare de 10 ani, comparativ cu 45% media UE. În perioada 2007-2024 au fost importate 5,3 milioane de autoturisme second-hand. Cel mai important constructor român de automobile și numărul 1 pe piața de mașini noi din România, Dacia, are câteva mașini care nu au rival pe piață. Dacia Logan Journey, tradiționala berlină românească pentru familie, costă 14.160 euro, cu toate opțiunile, preț final, cu rabla și reducere. Aceasta este cea mai bogată versiune cu cutie de viteză manuală, încă preferată de clienții Dacia, însă prețurile cu rabla pentru un Logan pornesc de la 11.790 euro. Dacia are în gamă și SUV-ul 4x4 cel mai capabil pe teren accidentat la banii ăștia. Un Duster 4x4 full costă 23.650 euro cu rabla și reducere. Cel mai ieftin Duster însă pornește de la 16.950 euro, preț final. Pentru cine vrea un SUV cu mai mult spațiu, există și Bigster, însă la prețuri și caracteristici care te obligă să iei în calcul și variante de la alte mărci, fie SUV, fie alte mașini spațioase, așa cum am recomandat în materialele precedente. La 23.150 euro preț final, Dacia Jogger Extreme cu 5 locuri păstrează spiritul Dacia, oferind un raport preț-calitate imbatabil pentru o mașină de familie cu portbagaj de peste 700 de litri. De altfel, cel mai mare portbagaj de la Dacia și având o motorizare modernă, hibrid. Spațiu, dar și tehnologie, într-un pachet practic esențial. Cea mai ieftină variantă Jogger pornește de la 15.490 euro. Cea mai bine vândută marcă de import în România are o gamă largă de modele hibrid. Excelează la fiabilitate, la costurile de întreținere și la raportul preț-calitate. Semn că românii care își cumpără mașini noi s-au mai vindecat de miturile mașinii germane. Corolla sedan pe benzină este oferită la 22.261 euro minus 10.000 de lei ecotichetul Rabla, care cresc la 25.204 euro minus tichetul Rabla dacă optezi pentru versiunea full hybrid. Este o mașină clasică pentru familie care te va ține mai mult decât te-ai aștepta.
Tot pe platforma Corolla, însă sub forma unui crossover sexy ca un hot hatch, CHR Hybrid este pentru tine dacă ai minimum 29.974 euro, minus 12.000 de lei ecotichetul Rabla și vrei design, agilitate și dimensiuni reduse, iar portbagajul nu se află pe lista ta de priorități. Disponibil în două versiuni hybrid, tracțiune față sau integrală, ba chiar plug-in hybrid, te face să uiți când o privești că ai cheltuit atât de mult în plus față de o Corolla. Elegantă, cu o postură care trădează cetățenia americană, berlina mărcii japoneze Camry este un hibrid spațios, fiabil, ultra-eficient și perfect pentru familie. Nu găsești altceva la fel de bun în categoria sa cu motorizare hibrid. Dacă nu te deranjează modelele pe final de carieră, te poți interesa la dealerii Toyota de crossoverul Corolla Cross, care va fi înlocuit curând de faceliftul recent prezentat, și de SUV-ul Toyota RAV4, al cărui înlocuitor pentru 2026 a fost de asemenea dezvăluit. Poți afla mai multe detalii și pe ponturi despre mașini. Crossoverul Taigo, realizat pe baza modelului Polo, este oferit cu un preț final de 17.975 euro, cu finanțare prin Porsche Finance Group, iar compacta prin excelență, Volkswagen Golf, poate fi luată acasă pentru 26.950 euro, cu finanțare prin Porsche Finance Group, în versiunea e-hybrid. O mașină îndrăgită de europeni, foarte practică pentru oraș și destul de confortabilă, cu o ținută de drum remarcabilă, Renault Clio costă acum de la 12.700 de euro, preț final. Pentru familiști, varianta cea mai accesibilă este Renault Megane Sedan, cu motorul TCE 140 și un portbagaj încăpător, într-un design la fel de actual ca în ziua lansării. Este oferit prin programul Rabla și cu reducere începând de la 17.350 euro. Dacă în schimbul caroseriei la modă SUV Coupé ești dispus să cobori o categorie din punctul de vedere al platformei și să cheltui mai mult, atunci poți opta pentru Renault Arcana Evolution 140 EDC Mild Hybrid, începând de la 21.350 euro, preț final. Dacă Megane împarte însă platforma C cu Nissan Qashqai, trebuie să știi că Arcana este o adaptare a platformei CMF-B, asemenea modelelor Clio și Captur, sau Duster, Bigster, Logan. Cum ar veni, SUV-ul subțire cu cheltuială se ține, că tot veni vorba de SUV-uri autohtone de segment B. Craioveanul Ford Puma Titanium, frumos și agil, cu motorul de 1 litru și 125 cai putere, se poate achiziționa la prețul de 16.800 de euro, prin finanțatorul Ford. SUV-ul compact Kuga Titanium 2.5 Hybrid costă de la 28.400 de euro, cu tracțiune față și 5 ani garanție. Dacă vrei o compactă tradițională, cu motor robust de 2,5 litri, mild hybrid, frumoasă și sigură, de bună calitate, atunci cu Mazda 3 nu ai cum să ratezi. Prin programul Rabla este disponibilă de la 21.300 de euro, preț final. Honda oferă de asemenea o gamă excelentă de modele hibrid și are reduceri consistente. Honda Civic Hybrid este o alternativă mai sprinteră și setată pentru a privilegia plăcerea de a conduce la Toyota Corolla Sedan Hybrid. Costă de la 31.150 euro, preț final. Honda ZR-V Hybrid este, dacă vreți, versiunea crossover a Hondei Civic, transpunând în interpretarea SUV calitățile dinamice de excepție ale Civicului. Costă de la 36.750 euro, preț final. Honda CR-V reprezintă o alternativă la Toyota RAV4, un SUV compact fiabil, arătos și perfect pentru familie, foarte confortabil. Disponibil prin Rabla de la 43.600 de euro, preț final. SUV-ul compact Kia Sportage este, alături de Hyundai Tucson, printre cele mai accesibile și valoroase, ca raport preț-calitate, dintre SUV-urile de segment C. Până la faceliftul deja dezvăluit, se poate achiziționa prin Rabla în versiunea 1.6 TGDI Hybrid Style, la 31.784 euro, preț final.
un model original și confortabil. Accesibile, dar oneste și rezistente, modelele Suzuki au devenit populare și în România, iar ofertele Rabla sunt foarte competitive pentru toată gama constructorului japonez. Cele mai ieftine sunt Swift Hybrid, care se poate cumpăra începând de la 13.135 euro, și SUV-ul compact Vitara Hybrid, cu preț de pornire de 18.122 euro. Dacă tot au început să ne placă japonezele, atunci haideți să acordăm puțină atenție și unuia dintre pionierii SUV-urilor plug-in hybrid. Noul Mitsubishi Outlander PHEV merită testat dacă ești în căutarea unui SUV plug-in hybrid din segmentul Toyota RAV4 și Honda CR-V. În echiparea de bază costă 44.588 euro.